Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la rubrica 5 minute teatrale. În 23 ianuarie 2020 a avut loc spectacolul de teatru Albă ca zăpada și cei 7 pitici de frații Grimm al Teatrului Național Aureliu Manea Turda. O prințesă frumoasă reușește prin bunătatea ei să treacă prin încercările periculoase puse la cale de mama ei vitregă. Piticii, ființele drăgălașe, îi sunt alături în momentele de cumpănă. Un spectacol de teatru pentru copii și nu numai. Micuții spectatori au dat dovadă de foarte mult entuziasm, actorii primind un feedback extraordinar din partea lor. Regia îi aparține lui Andrei Mihalache. Din distribuție au făcut parte Vali Popescu, Raluca Eremei, Doina Șoproni, Ingrid Neacșu, Cornel Miron, Ginu Crișan, George Svetcu, Alexandra Dușa, Amalia Popa, Michi Paicu, Ioan Alexandru Savu, Mihaela Deceanu, Călin Mihail Roajdă și Valentin Oncu. Bună dimineața! Albă ca zăpada, nu-i așa? Și obligația mea de serviciu ar fi să vă povestesc, dar sincer să fiu, nu știu cum să fac, habar n-am. Sunt convins că voi ați văzut filmul de desene animate, nu-i așa? Sau educatoarele de la grădiniță, sau învățătoarele de la școală, sau bunicii sau părinții v-au spus povestea asta minunată de zeci de ori, nu-i așa? E cineva care n-a auzit povestea până acum? Să ridici una sus. Îți pare foarte rău pentru voi. Dacă vedeți, ați auzit-o. Păi și atunci, răspundeți-mi voi. Cum să vă conving eu că aici, pe scena asta, o vedeți, da? Că aici, pe scena asta, poate exista un palat. Cum să vă convinc? Sau că există o pădure? Sau, să fiți serioși, nu-i așa? Sau că există o oglindă care gândește și vorbește? Hai să fim serioși. A văzut cineva până acum o oglindă care vorbește și gândește? Nu. Poftim? Oglinda nu vorbește, am auzit de aici. Vedeți? Păi nu ai problemă. Sau, cum să vă conving eu că un actor, eu sunt actor, sau că un actor poate fi rege, când el, săracul, de-abia are cu ce să-și achite ratele de la bancă. Dar evite să-și mai cumpere și câte o carte de povești să o citească. N-am cum să vă conving, nu-i așa? Mă întreb, oare, de unde să fac eu rost de o... A, nu, hai să găsesc. O albă ca zăpada găsesc. Am câteva colegi înalte, brunete, frumoase, care ar putea să joace ca albă ca zăpada. Sau prinț. A, și prinț. Am câțiva colegi înalți. George, să te pregătești. Am câțiva colegi înalți care pot juca prințul, dar... De unde să fac rost de 7 pitici? 7, 1, 2, 3 acolo. Dragii mei, vă spun sincer, în afară de vreo 2-3 care n-au prea mâncat, adică Alexandra și cu Michi, care n-au prea mâncat când au fost mici, restul actorilor la noi din teatru de-abia intră pe ușă. Deci sunt... Oh! De înalți ce sunt? De înalți, noi n-avem colegi grași. Colegii noștri nu sunt grași. Foarte, foarte rău, dar nu mi rămâne decât să vă rog să mergeți acasă. Vă rog frumos să deschideți ușile și acolo în spate se poate ieși și acolo. Vă rog.
Într-adevăr, așa este, trebuie să vă spun povestea, pentru că împăratul teatrului nu o să mă ierte la evaluare.